În 1976, doi tipi dintr-un garaj din California lipeau cu mâna pe o placă de circuite niște piese și le vindeau cu $666. Chestiile alea erau făcute să hackerească liniile de telefonie, să păcălească operatorii, că poți să faci apeluri pe distanțe lungi. Se numea freaking chestia asta. Da, Steve Jobs și Steve Wozniak făceau freaking. Așa au început. Pe 1 aprilie 2026, compania începută de ei a împlinit 50 de ani și valorează astăzi, la momentul înregistrării mele, 3700 de miliarde de dolari. Este cel mai scump lucru construit vreodată de mâini omenești, mai mult decât PIB-ul Germaniei. Ceva extraordinar. În materialul de astăzi însă nu mi-am propus să aplaud ori să felicit Apple. Vreau doar să constat câteva lucruri foarte interesante în legătură cu modul în care li s-a schimbat strategia. Pentru că în anul lor jubiliar, Apple a făcut ceva la care nimeni nu se aștepta, nici măcar noi, cei care le urmărim activitatea. Nu au lansat un singur produs revoluționar, au lansat 10 deodată, la toate prețurile. Avem produse în momentul ăsta, lansate noi, de la $599, cum este ăsta de aici, până la 6.000, cum este ăsta de aici. Apple a demonstrat că înțelege un lucru pe care restul industriei încă nu l-a prins. Revoluția AI nu e despre cine face cel mai deștept chatbot. E despre cine construiește uneltele pe care le folosești ca să rulezi acel chatbot. Fie că le iei în buzunar, fie că îl folosești la birou. Așadar, salutare tuturor și bine v-am regăsit. Dați-mi 25 de minute să vă arăt de ce 2026 e cel mai bun an din istoria Apple, deși nu este perfect nici pe departe. Hai să punem un pic lucrurile în perspectivă. În martie anul ăsta, 2026, Apple a făcut cel mai mare refresh din ultimii 5 ani. Într-o singură săptămână au lansat așa: iPhone 17e, MacBook Neo, MacBook Air cu M5, MacBook Pro cu M5 Pro, dar și cu M5 Max ăsta de aici, iPad Air cu M4, Studio Display nou și Studio Display XDR. 7 produse, o săptămână. Și înainte de asta, în ianuarie, a venit AirTag 2 și în octombrie anul trecut MacBook Pro cu M5 simplu, pe care l-am testat deja și vi l-am arătat aici. Între timp au mai venit și AirPods Max de generația a doua. Toată gama este din nou fresh. Numai că povestea nu se oprește aici. La orizont avem pentru anul ăsta, cred eu că o să vină pe la WWDC, Mac Studio cu M5 Ultra prin vară. Mai așteptăm un Mac Mini cu refresh, un iPhone 18 Pro și Pro Max în septembrie și, să fim serioși, iPhone Fold. Primul iPhone pliabil, la 7 ani după concurență. Vorbim și despre alea tot azi, un pic mai încolo. Dar mai întâi, care e teza pe care vreau eu să vă prezint astăzi? Păi chestia asta, că Apple în 2026 nu e tocmai pe val cu AI-ul, e sub val, dar construiește, să zicem, solul pe care ar trebui să crească apoi copacii. Nu face cel mai deștept model de limbaj, nu prea face niciunul care să conteze, dar face hardware-ul pe care rulezi modele de limbaj fără internet, fără abonament, fără să trimiți datele tale nicăieri, privacy a la Apple. Și asta pe termen lung, mie mi se pare mai important. De ce? Pentru că avansează modelele care sunt performante la nivel local. Așteptăm acei dezvoltatori care să ne aducă viteza și performanța modelelor pentru care plătim acum, dar le dăm și date la schimb pe hardul de la Apple. Dar știți care e faza? Apple n-a mai avut niciodată în aceeași lună un iPhone, un iPad și un MacBook la același preț de intrare. $600. Toate trei la momentul lansării. Hai să le atingem rapid. MacBook Neo, cel mai ieftin Mac din istorie, aluminiu, nu plastic. Chip A18 Pro, da, de iPhone, dar cu macOS complet. Am trăit și noi cu el, i-am făcut review și am făcut și un comparativ cu iPad Air. Și concluzia e simplă, pentru 70% din oameni, MacBook Neo e mai mult decât suficient. Browsing, email, documente, streaming, face tot. Dacă vrei să te convingi, acum se termină perioada noastră de testare cu el și l-am rugat pe Vlad să-mi dea experiența lui, că el a trăit în ultimele 2 săptămâni cu laptopul. Experiența mea de 2 săptămâni cu MacBook Neo.
unul din cele mai frumoase laptopuri pe care le-am văzut eu, care costă 3500 de lei sau 3000 de lei dacă ești student, frate. Nu cred că găsești un laptop mai bun la banii ăștia. Dar MacBook-ul, sincer, chiar m-a uimit. Am rămas surprins, am lucrat 2 săptămâni și am câteva chestii care nu-mi plac, dar mai multe chestii care îmi plac. De exemplu, dacă vii puțin încoace, touchpad-ul sau trackpad-ul acesta este mecanic. Poți să te apropii un pic cu telefonul să se audă. Dacă lucrezi într-un spațiu unde ai nevoie de liniște și apeși pe trackpad-ul ăsta, o să se cam audă. Tastatura nu e iluminată, dar la banii ăștia, cât de mult ar fi costat să spună oare o tastatură iluminată? Bine că după o zi de tastat, 2 zile, te obișnuiești din nou să ai o tastatură care nu luminează și îți sui tu degetul aici pe zi și după aceea începi să scrii. Te obișnuiești ca în vremurile alea de demult, în vremurile alea puternice, când nu existau tastaturi iluminate. Dar e o tastatură frumoasă. Dai mai tare, mai încet, pac, luminozitate, toate funcțiile aici. Sincer, cel mai frumos laptop pentru mine este MacBook Pro M2. Pentru că avea touch bar-ul ăsta aici, frate, unde puteai să-ți controlezi luminozitatea, puteai să... Era bun pentru editat, era bun pentru mai multe lucruri. Eu pe acela l-am, pe acela îl folosesc, m-am obișnuit foarte mult cu touch bar-ul acela și i-am simțit puțin lipsa. Dar mai are doar 2 intrări de USB-C aici, din păcate. Deci dacă vrei să-l conectezi la un monitor extern, o să trebuiască să ții un adaptor pentru HDMI. Pentru că, într-adevăr, dacă stai așa la el și vrei să editezi sau vrei să faci niște subtitrări sau vrei să lucrezi, cred că îți trebuie puțin un monitor mai mare, pentru că eu am stat un pic așa. E cam mic monitorul, dar asta știm și de la celelalte laptopuri de 13 inch. Luminozitatea, de-aia l-am adus în soare. Poți lucra, dar e la maxim. Deci, uite, luminozitatea e la maxim. Se vede decent, dar nu cel mai bine. Adică dacă stai puțin aici, la un moment dat o să vii din nou și o să zici, bă, ce scrie aici? George Buhnici, cel mai șmecher YouTuber din România, dar nu vezi foarte bine, știi? Îți trebuie puțin mai multă luminozitate. În schimb, pe partea de portabilitate, îl iei, să zicem că ești antreprenor. Eu nu sunt, dar să zicem că ești. Și ai foarte mulți bani în lumea asta, ai mulți bani rău de tot și ai un șofer. Și cu șoferul ăsta, uite, vezi, de fel eu sunt șoferul, că se deschide ușa la mine, nu știu de ce nu se deschide și aici în spate, adică să se vadă că eu nu sunt antreprenorul. Da, apeși, ți se deschide ușa. Din nou, iară se vede că nu sunt eu antreprenorul, pentru că ar fi trebuit să stau în partea din dreapta. Da, facem așa o demonstrație, de dragul demonstrației. Te pui aici, scaunul e setat pentru mine, ăla din față. Și acum stai aici, stai să-i dăm luminozitatea la maxim. Parcă altă treabă, frate. Dacă te duci până la Brașov, lasă așa. Dacă te duci până la Brașov, până unde ai tu treabă, poți să stai așa 2-3 ore să lucrezi pe laptop aici, n-ai nicio problemă. E compact, e frumos și îmi place. La 3500 de lei, se vede că l-am forjat un pic, că e murdar, dar o să trebuie să-l șterg. La 3500 de lei, mi se pare, cred că, cel mai bun deal pe care poți să-l faci cu un laptop. MacBook Neo, frate. Într-adevăr, pe partea de editare, când am vrut să pun o grafică, în mod normal pe calculator mi se exportă într-un minut jumate și aici când am dat export 15 minute, ceva de genul, adică timpul de așteptare a crescut foarte mult, dar până la urmă are procesor de pe iPhone 16, adică la asta te aștepți, dar pentru XL, pentru dock-uri, pentru drive-uri, pentru ce-ți mai notezi tu, pentru cumpărături, shopping și alte chestii, Netflix, e mai mult decât suficient. Mai mult decât suficient. iPhone-ul 17, chip A19, MagSafe, 256 de GB de bază, Ceramic Shield 2, e cel mai bun budget iPhone, adică iPhone mai accesibil, care nu te face să te simți ieftin. Și nu am ce să vă spun în plus, este pur și simplu un iPhone bun, cu singurul minus că nu are high refresh rate. Apoi mai vine iPad Air cu M4. Îl am aici. Ăsta pe 13 este absolut superb. Este o bestie care rulează cu procesorul M4, 12 GB de RAM, care bate MacBook Neo pe multicore și bate orice altă tabletă de pe piață. Vorbim despre o tabletă cu chip de laptop și un laptop cu chip de telefon la Apple. Dar stai că vine o parte și mai interesantă. Ce a făcut Apple de fapt? Cu produsele astea, în versiunile lor de bază, că ăsta este foarte scump pe care l-am eu aici pe masă, are și 1 tera de stocare,
au reușit totuși, încă o dată, la prețul de intrare, să coboare bariera de intrare în ecosistem de la $1.100 la 600. Asta este o creștere de piață adresabilă de 40-50%. Ce înseamnă asta? Că vorbesc cu mai mulți clienți deodată, într-un an altfel destul de complicat. Și-au ajustat prețurile la cât pot oamenii să dea. Și odată ce te prinde cu MacBook Neo la 600, peste 3 ani poate cumperi MacBook Air la 1100. Peste încă 4 ani poate ți iei MacBook Pro la 2500. Că probabil ai crescut în carieră, poate ai ieșit din școală și ai intrat în câmpul muncii, sau poate că ai devenit mai productiv, eventual cu produsele lor. Asta mi se pare cea mai agresivă mișcare de achiziție de clienți de la era iPod-ului. Că de fapt așa am fost și eu convertit. Că prima dată mi-am luat un iPod Shuffle, foarte bun, și un Nano. Și pe aceea am tot adăugat că am ajuns și la iPod Touch și așa mai departe. Numai că nu pot însă să mă abțin să nu fiu și critic. Toate produsele pe care ți le-am zis au 60 de Hz, toate 3. 8 GB de RAM doar pe Neo, USB 2 pe unul din cele două porturi. Am făcut un clip întreg despre compromisurile astea, mergi să-l vezi separat. Apple știe însă exact ce nu îți dă. Fiecare feature lipsă e un motiv să cumperi ceva mai scump. E, cum se spune în industrie, feature laddering. Creezi o scară pentru oameni și Apple a dus-o la nivel de artă. Dar știți ce? Ambele lucruri sunt adevărate simultan. Pe de o parte, sunt produse excelente și sunt produse cu compromisuri deliberate. Datoria mea este să vi le arăt pe amândouă, voi hotărâți ce faceți pe banii voștri, pentru că oricum exact asta o să faceți. Acum, trebuie să vorbim despre cel mai puternic device care a ajuns la mine pe masă de multă vreme. La capătul opus a lansărilor de anul ăsta avem MacBook Pro cu M5 Max. Este cel mai puternic laptop de pe planetă. Am testat versiunea asta de 128 de GB de RAM o perioadă și am rămas fără cuvinte. Uite, spre exemplu, ce am reușit să fac ceva mai devreme când am testat un agent care rulează local pe o lamă. Ce e o lamă? AI rulat local. Nu e prima oară când încercăm, am mai făcut-o, dar 18 nuclee pe procesor, din care 6 supercores sunt cele mai rapide pe care Apple le-a făcut. 40 de nuclee pe GPU, pe placa grafică, care folosesc memoria asta unificată de 128 de giga. Ce înseamnă asta? Modele AI de 70 de miliarde de parametri pot rula local pe baterie fără net. Nu l-am băgat la curent de când l-am scos din cutie, deja de câteva zile. Nu am stat toată ziua pe el, dar este în stare să lucreze toată ziua pe baterie. Pe un laptop Windows cu RTX 5090, cel mai puternic GPU existent, ai doar 24 de giga de memorie. 24 versus 128, nici măcar nu este în aceeași ligă de fotbal. Și asta este noutatea reală a generației M5, acest Fusion Architecture. Avem procesor și GPU pe blocuri separate, unite pentru un singur System on a Chip. Avem Thunderbolt 5 pe MacBook Pro, avem Wi-Fi 7 pe Air, avem Neural Accelerator în fiecare core GPU, ceea ce înseamnă că tascurile de inteligență artificială merg de 4 ori mai repede față de un M4 pe Air și de până la 10 ori aproape față de M1, care este încă un procesor competent și astăzi. Eu am un MacBook Pro cu M1 Pro și chiar se descurcă pe majoritatea tascurilor de zi cu zi. Dar trebuie să fim sinceri până la capăt. M5 Pro și Max pe MacBook Pro sunt ok, dar laptopul arată identic cu acel M1 Pro de care ți-am zis mai devreme. E același design de 4 ani. Hai să vedem niște prețuri în România. MacBook Pro cu M5 simplu pleacă de la 9.300 de lei, M5 Max sar de 30.000 de lei. MacBook Air cu M5 de la vreo 7.000 de lei, Neo sub 4.000. E o gamă de la student până la super profesionist expert sau companie generoasă. Acum trebuie să vă mai arăt o chestie cu adevărat interesantă. Nu știam lucrurile astea și am vrut să văd cu ochii mei. Am primit în teste și un Studio Display XDR. Este monitorul lor nou de 27 de inch. L-am dus acasă și l-am legat la un Mac Studio și wow! Ok, Houston, avem o problemă. Așa arată locul unde lucrez eu de acasă. Care e problema? După 8 ani de când m-am mutat în casa asta, încă nu mi-am găsit locul. Camera asta o amenajez de câteva luni, să zicem, și sunt departe de a termina. Am prea puțin timp. Acesta este Studio Display XDR.
și ar trebui să fie, este cel mai nou model, este varianta nouă de la Apple și ar trebui să fie cea mai bună completare pentru acel Mac Studio, dar și pentru un MacBook Pro. Pentru că mai bine îl desfacem. Monitorul vine gata asamblat, ca să nu mai ai bătăi de cap. Ca să protejeze piciorul, l-au îmbrăcat în carton, nu mai există plastic. În sfârșit, mă întorc la un setup cu două monitoare. Am mai fost cu două monitoare, am crezut că pot să rămân cu un monitor și cu un televizor. Cred că în cele din urmă sunt destui printre voi care probabil lucrează cu două monitoare și pot să confirme chestia asta. Întotdeauna cu două monitoare e mai bine sau chiar cu trei. Singura mea temere este că odată ce dacă o să ajungă cumva să-mi placă ăsta, s-ar putea să fie nevoie să mi-l cumpăr sau să mai cumpăr încă unul ca să pun două. Trebuie să ai mare grijă cu lucrurile pe care le vezi și de care îți plac, pentru că s-ar putea să ți le dorești. Pățesc. Pur și simplu nu există termen de comparație. Pe mine nu mă încurcă faptul că nu este luminos. Dimpotrivă, mă interesează că seara să fie mai puțin luminos. Da, are auto brightness, am o încăpere în care aprind și luminile când filmez și atunci devine foarte luminoasă și am nevoie să compenseze. Dar mai ales seara când lucrez, uneori ore prea târzii, lucru pe care evident nu recomand nimănui, dar dacă se întâmplă să facem chestia asta, am nevoie de un ecran bun și prima percepție asta este că e aceeași experiență de pe laptop. După care pot să vin cu același laptop și să mă mufez acolo și să se vadă ce văd pe ecran, să se vadă și acolo. Tehnologia XDR e wow. E cam aceeași experiență. Ce puțin asta este prima senzație. Dincolo de reacția unui copil pentru care a venit Moș Crăciun pe birou, rezoluție 5K Retina XDR. Mini LED cu 2304 zone de dimming local. Luminositate maximă de 2000 de niți pe vârf, HDR, contrast de 1:1:1, High Refresh Rate 120 de Hz cu Adaptive Sync, Thunderbolt 5, camera de pe el, Center Stage cu 12 megapixeli, sistem audio cu 6 difuzoare și sunet spațial, totul printr-un singur cablu legat la Mac. Nu e ieftin, dar e pentru cei care vor așa ceva. Și trebuie să știi că înlocuiește cu succes Pro Display XDR, care costa de la $5.000 și nu avea nici cameră și nici difuzoare. XDR-ul nou pornește de la $2.900 cu suport VESA, 3.300 cu piciorul ăla din filmarea mea. Numai că povestea reală nu este despre editare video sau design. E ceva subtil. Percepția mea a fost că nu mi-au obosit ochii la fel de repede, după care a venit un anunț prin care FDA, Autoritatea Americană de Reglementare Medicală, a aprobat monitorul ăsta, Studio Display XDR, pentru radiologie diagnostică. Ai auzit bine? Ecranul pe care eu l-am folosit pe birou, pentru video și ce mai fac eu pe acolo, e același ecran pe care un doctor îl poate folosi să citească o tomografie. Ce înseamnă asta? Înseamnă că monitorul are presetare DICOM, calibrator medical în macOS, are comutare între modul standard și modul radiologic, pentru că monitoarele medicale trebuie să aibă așa ceva, dar alea dedicate costă 5, 10, chiar 12.000 de euro. Și alea sunt folosite doar pentru asta, le pui la sistemul de radiologie. Apple cu XDR-ul lor e multipurpose la 3000, adică poți să faci și altceva pe monitorul ăla, nu doar radiologie. De ce contează chestia asta? Pentru că demonstrează că nivelul de calitate a ecranelor de la Apple nu e doar marketing, e validat clinic. Noi îl știam chestia asta. LG, spre exemplu, le livrau acele panouri ultra fine pe care noi le cumpăram mai ieftin, dar întotdeauna arătau mai bine pe monitoarele lor. Este simplu fapt că cei de la Apple sunt atât de încăpățânați încât refuză orice panou care nu este acolo în specificațiile pe care le-au contractat. Acum hai să vedem ce nu a venit încă până la momentul înregistrării mele, dar o să vină cel mai probabil. Eu aștept acel Mac Studio cu M5 Ultra. Este așteptat încă o dată la conferința dezvoltatorilor din iunie anul ăsta. Știți cum face Apple cu chipurile Ultra? Hai să vă explic. Ia două Max-uri din astea din laptop și le lipește cu Ultra Fusion.
Deci dacă M5 Max-ul ăsta are 18 nuclee pe procesor și 40 pe GPU, M5 Ultra o să aibă 36 pe procesor și 80 pe GPU. M4 Ultra, apropo, nu a existat niciodată. Apple sare direct. Deci M5 Ultra vine după M3 Ultra, ceea ce înseamnă un salt generațional imens. Însă chiar și așa, eu mă joc acum perioada asta pe acel M3 Ultra și este probabil cel mai puternic calculator care a stat la mine pe masă vreodată și are o dimensiune mai mică decât o cutie de pantofi. Și acum vine cifra care face industria să saliveze. Poți să pui până la 512 GB de memorie unificată pe sistemele lor. 512 GB într-un desktop încă o dată de o formă din asta, de cutie de pantofi. Gândiți-vă ce înseamnă asta pentru AI local, că de fapt acolo e bătălia anul ăsta. Modele de limbaj de sute de miliarde de parametri pot fi rulate local, în loc să legi mai multe Mac Mini și mai multe laptopuri între ele prin tot felul de cablu și să te rogi că nu crapă. Poți să-ți mai antrenezi propriile tale modele la tine acasă sau la tine în firmă. Da, editare video 8K în timp real, ok, pentru cine face așa ceva, randare 3D la un nivel care până acum cerea stații de lucru de 3 ori mai scumpe, toate lucrurile acestea se pot face acum pe birou. Prețuri? Mă aștept ca Mac Studio cu M5 Ultra să înceapă probabil de pe la vreo $4.000. Va fi foarte scump RAM-ul anul ăsta. Cu 512 GB de RAM te duci mult peste. O să coste cât o mașină. Dar pentru un studio de producție, pentru un dezvoltator AI, pentru un creator care vrea să fie complet independent de cloud, dar trebuie neapărat să-l pui la muncă, părerea mea, e o investiție care se poate amortiza. Fără să te duci încă o dată în cloud, fără să spui niște măgăoaie care fac zgomot de la culere și așa mai departe. Și fun fact, Apple tocmai ce a întrerupt, apropo, Mac Pro-ul. Da, după 20 de ani. Acum Mac Studio e noul flagship pentru desktop și încape sub monitor. Este fix sub monitor. Exact acolo se potrivește. Acum hai să vorbim despre cel mai așteptat produs de la Apple din ultimii 5 ani. Cel puțin din punctul meu de vedere. iPhone Fold. Sau iPhone Ultra, cum sugerează ultimele zvonuri. Concurența a lansat deja pliabile de prin 2019 încoace. Google a venit cu Pixel Fold în 2023. Huawei, OnePlus, Motorola, toți au pliabile de ani buni. Apple ar veni în septembrie anul ăsta, 2026, la 7 ani după concurență. Deja se pare că Foxconn face primele loturi de probă cu ecrane cumpărate de la Samsung. Numai că dacă mă întrebați pe mine, fix asta e strategia Apple. Nu vor să fie primii, vor să fie cei mai buni, cei mai vandabili. Deși dacă te uiți înapoi, pare că ar fi fost primii, e bine, iPhone n-a fost primul smartphone. iPod n-a fost primul player pentru muzică. iPad nu a fost prima tabletă. Nu existau și Google Nexus, mai exista și Microsoft Zune și Nokia făcea la un moment dat chiar și smartphone-uri, deși nu ne mai aducem aminte de ele. Dar hai să vedem ce știm până acum despre acest Ultra, despre acest iPhone pliabil. Va fi acest design de agendă, se deschide pe orizontală ca o carte, are un ecran interior de vreo 7,8 inch cu rezoluție destul de consistentă, 2700 pe 1900, cu un aspect de 4:3, ca un iPad mini pe care devine din ce în ce mai greu să-l găsești. Ecran exterior de 5,5 inch, grosime de 4,5 mm deschis, la nivelul industriei de azi. Dar partea cu adevărat nebună, Apple insistă, sau cel puțin așa circulă informație, că ar fi dezvoltat un material nou care să facă pliul aproape invizibil. Indiferent de cost, zic sursele. Și asta este una dintre chestiile alea a la Apple. Dar care vor fi compromisurile? Aparent vor fi doar 2 camere pe spate. Trebuie să lase ceva pentru Pro și Pro Max. Deci nu o să ai 3. Touch ID-ul va fi mutat într-un buton lateral. Mie mi se pare că e o idee foarte bună. Eu prefer Touch ID cu degetul decât cu fața, deși Face ID-ul merge. Nu o să ai, pentru că senzorul TrueDepth nu încape la grosimea aia de 4,5 mm. Și apoi vine prețul. Atenție! De la peste $2000 estimat. Varianta de 1 tera, eu cred că se va duce spre 3000 și o să fie scump, absurd de scump, dar eu cred că o să rupă. Gândiți-vă așa, iPhone-ul original, apropo, a fost cel mai scump telefon de pe piață când a apărut, dar era 500. Alte așteptări, altă tehnologie. Dar ăla a schimbat lumea, deși era cel mai scump.
Eu cred că iPhone Fold o să fie una dintre cele mai importante schimbări din istoria iPhone-ului. E pentru prima dată când iPhone-ul se îndoaie de bunăvoie, nu din cauza unui experiment eșuat. Da, iPhone Ultra cred eu că va fi mai important decât orice alt iPhone lansat până acum. Și, încă o dată, Foxconn a început deja producția de test. Producția de masă începe prin iulie, lansare în septembrie alături de iPhone-urile Pro, livrare foarte probabil în decembrie, cu o perioadă în care nu va fi ușor de găsit pe nicăieri. Deci eu cred că va fi bătălie, vor fi oameni care vor da prea mulți bani pe un telefon ca să-l aibă sub bradul de Crăciun. Va fi greu de găsit și va fi pe lista de așteptare a fiecărui entuziast de pe planetă. Dacă ai amânat orice fel de cumpărare de iPhone în ultimii ani, anul ăsta, dintr-o dată, nu prea mai ai cum să scapi. V-am zis că nu fac materialul ăsta doar ca să vă zic părțile bune. Trebuie să spunem și lucrurile care ne dor. Apple are o problemă mare și se numește Siri. Toată lumea are acum asistenți AI care funcționează. Toată lumea. ChatGPT vorbește 50 de limbi, inclusiv româna. Claude la fel, Google, Gemini la fel, Grok. Siri însă în 2026 nu vorbește românește. Nici măcar la nivel de bază. Se poticnește la aproape orice vrei să-i dai atunci când ajunge să se lege de limba română. Când îți vin notificările alea pe CarPlay, iarăși este absolut enervant. De ce? Pentru că Apple Intelligence, platforma lor de AI, e tot în beta de mai mult de un an. Funcționează în engleză, franceză, germană, spaniolă, dar nu română. Noi, 20 de milioane de oameni în Uniunea Europeană, cu Apple Sales în România, apropo, o companie registrată din 2018, cu magazine iStyle, cu tot felul de premium partner prin toată țara și Siri încă nu ne înțelege. Eu cred că ar trebui să așteptăm acest update major pentru Siri pentru partea a doua a acestui an. Și da, iOS 27 și macOS 27 vor fi prezentate așadar încă din iunie. Deci, veștile bune s-ar putea să vină în vara asta, în sfârșit, după mai mult de un deceniu de așteptare. Dar până când Siri nu face lucruri reale pe iPhone-ul tău, fără să zici I'm sorry, can't do that, Apple Intelligence rămâne doar o promisiune. Și fix ăsta e paradoxul. Apple face cel mai bun hardware pentru AI local din lume. Cel mai prietenos soft de pe telefoane. Ai 128 de GB de RAM pe laptop, 512 GB de RAM pe un desktop, pe Mac Studio. Dar softul încă nu ține pasul. E ca și cum ai construi cel mai rapid Ferrari și ai uitat să-i pui volan. Și acum, un moment de reculegere pentru lucrurile care nu au mers. Unele dintre ele sunt de acum îngropate. Apple Car, spre exemplu, faimosul Project Titan. 10 ani de muncă, miliarde de dolari, mii de ingineri, anulat în 2024. De ce au făcut asta? Pentru că poate viitorul nu e al mașinilor cu șofer, absent, e al roboților pe roți. De ce? Waymo, finanțați de Google, livrează deja fără probleme curse autonome în San Francisco. Și nu numai. Tesla vine cu Cybercab, oficial se pare de luna asta, în 2026. Mașina Apple putea fi o chestie foarte faină, dar a murit înainte să înceapă. Apple nu sunt dispuși să-și asume riscurile, spre exemplu, pe care și le-au asumat cei de la Xiaomi, care au venit mai târziu în jocul ăsta și au reușit să livreze mașini chiar vandabile. Apple o joacă mai safe și își pune banii în lucruri pe care are certitudini mai mari. Fără mașini blocate, fără incendii, fără nevoie ca un guvern să te scoată din înghesuială. Și apoi ar mai fi Apple Vision Pro, cel mai mare pariu al lui Tim Cook, promisiunea Spatial Computing, un produs spectaculos tehnic, dar la $3.500, prea puțin vândut. Chiar și cei de la Meta, care au băgat metaversul pe gât planetei, au făcut ceva și mai ironic. Au ucis metaversul pe care zic ei că l-ar fi reinventat. S-au rebranduit din Facebook în Meta pentru metavers și apoi au trecut la AI. Acum e Meta AI. E ca și cum ți-ai schimba numele în Veganu și apoi ai deschide un restaurant de burgeri care nu sunt vegani. Asta e toată metafora de care am fost în stare azi. Mă întorc la Vision Pro, care pentru mine rămâne încă un experiment al unui lider care și-a dorit să lase un legacy. Da, e un experiment fascinant, dar rămâne un experiment fără prea mult succes. A doua generație probabil va fi mai ieftină, mai ușoară, mai utilă, dar deocamdată lecția pentru Apple e clară. Nu toate proiectele lor ajung pe piață. Și alea care ajung nu sunt toate de succes.
dar sunt toate investiții în ceva să vină. Și Apple chiar își permite luxul de a încerca, de a eșua și de a reveni. Nu este Steve Jobs, dar Tim Cook este un personaj special. A preluat Apple de la Steve în 2011, când compania valora 350 de miliarde de dolari. Astăzi Apple valorează 3700 de miliarde, de peste 10 ori mai mult. Niciun CEO din istorie nu a crescut o companie atât de mult în 15 ani. Însă acum se vorbește de retragere și Cook a ajuns la vârsta de 65 de ani. A declarat public că nu ar vrea să se retragă, că nu-și poate imagina viața fără Apple, dar aparent succesorul e deja pregătit în umbră. John Ternus este șeful hardware-ului, omul din spatele tranziției la Apple Silicon, care este impecabil. Succesul procesorului de la Apple este incontestabil. Însă care rămâne moștenirea lui Tim Cook? Apple e cea mai mare companie din lume care deservește cel mai dificil client. Consumatorul final, pe noi. Nu vinde servere la corporații, nu vinde reclame ca Google, vinde produse fizice către sute de milioane de oameni care plătesc cu banii lor. Și în același timp, e compania preferată mai nou și de companii pe care le-a cucerit progresiv prin utilizatori. Nu neapărat prin șefii lor care la început aveau BlackBerry sau Nokia. La 50 de ani Apple are pe piață MacBook Neo la $600 pentru un student din Iași și MacBook Pro cu M5 Max la 6000 pentru un creator sau un om tehnic din Los Angeles sau din București. Are și iPhone 17 Pro Max prin buzunarele tuturor creatorilor, chiar și al meu, chiar dacă nu filmez cu el în fiecare zi. Dar e bine să știi că l-ai acolo. Dar au și acest iPhone 17 care e alegerea logică pentru un părinte sau un manager care nu vrea să spargă bugetul și să-i dea un telefon cuiva. De anul acesta, Apple are și reprezentare de business în România și ce că angajează. Am găsit niște anunțuri pe net. Are echipă de distribuție și de dezvoltare pentru canalul lor monobrand. Deci Apple iau în serios piața noastră. E ceva ce mi-am dorit de când am început emisiunea Like IT și canalul de YouTube, când era infernal să comunici cu compania asta. De aceea trebuie să spun și părțile bune pe lângă cele proaste. Apple încă surprinde. Nu mai uimește, nu ca în era lui Steve Jobs, dar surprinde constant. Bine, ne-am ridicat și noi destul de mult așteptările în ultimii ani. Însă Apple chiar face treabă bună și vine constant cu inovație, mai constant decât ceilalți. Asta este cheia. Mai constant și mai rafinat. Un pic mai bine. Nu ieftin, dar mai bine. Așadar, e cel mai bun an din istoria Apple? Eu cred că da. Nu pentru că au lansat vreun produs revoluționar. Nici iPhone Ultra nu va fi. Ci pentru că au acoperit tot spectrul. De la 600 la 6000 de dolari. Cu produse care sunt best in class la majoritatea punctelor de preț. Și au pus bazele pentru ceva să vină. Acum poți să rulezi AI local pe hardware-ul tău. Ai cel mai puternic desktop pentru creatori și primul iPhone pliabil. Ce le lipsește? Încă o dată, Siri. AI software care să țină pasul cu hardware-ul. Și limba română. Și un pic de curaj să-și calce pe suflet și să pună 120 de Hz pe toate produsele lor, indiferent de preț. Dar acum, serios, dacă rezolvă măcar Siri, ce le mai putea cere anul ăsta? Măcar atât. Asta îmi doresc, Siri în limba română. Acum, review-urile individuale pentru MacBook Neo, pentru iPhone 17, pentru iPad Air, pentru MacBook Pro cu M5 Max sunt aici pe canalul de YouTube. Mai mult content cu Apple ca niciodată pentru că am avut acces la produse de test și pentru asta pot să le fiu recunoscător, dar nu am nicio înțelegere în legătură cu ceea ce spun în aceste clipuri. Rămân la fel de respectuos față de marca asta, dar nu voi fi niciodată mai puțin critic. Însă, hai să vedem. Care sunt așteptările voastre pentru anul ăsta? Credeți că poate să mai apară un One More Thing? Vă e dor de un One More Thing? Cum arată un One More Thing pentru voi? Cam atât pentru astăzi. Dă-ne un like, un share și un subscribe. Vreau să le mulțumesc membrilor noștri ca de obicei care ne susțin. Și dacă ești încă aici, la finalul acestui clip, poate arunci un ochi pe gb.ro. Pe Gadget Boutique avem încărcătoare de cea mai bună calitate, niște căști ceva mai accesibile, dar bune și ele, multe gadgeturi selectate de la unele dintre cele mai bune branduri de pe planetă și, da, cabluri care merg cu toate produsele de la Apple, nu doar încărcătoarele.